kilograme. În colțul albastru se antrenează la Academia Florin Boboc, arbitru asistent FIFA Octavian Șovre, care e din Oradea, care s-a retras din activitate în vara acestui an după 21 de sezoane în prima ligă și după multe meciuri internaționale. Și aici ajungem la o întâlnire care teoretic e foarte dezechilibrată între Lucian German, debutant de 17 ani din Craiova, de la Academia Florin Boboc, antrenat de Florin Boboc și de David Simonel, și un adversar care are de aproape 2 ori vârsta lui Lucian German. Doamnelor și domnilor, Adrian Maxim! Aplauze de la spectatorii din sala, din arena Antonio Alexe din Oradea pentru Adrian Maxim, orădean de-al lor, antrenat de unul dintre numele importante ale kickboxing-ului de la noi, Alin Panaite. Adrian Maxim, 33 de ani, 33 de meciuri, 25 dintre ele încheiate prin victorii, 11 prin knockout, 8 înfrângeri pentru Adrian Maxim, cel care ar fi trebuit să îl întâlnească pe Victor Alexandru această luptă, însă adversarul inițial al lui Adrian Maxim a făcut accident de mașină și Lucian German a fost înlocuitorul său de ultim moment, a venit astăzi cu mașina la Oradea să se lupte cu Adrian Maxim. Acesta este Lucian German, mult mai puțin experimentat, debutant, adus în ultimul moment, teoretic outsider în această luptă, însă s-au văzut suficiente surprize în sporturile de contact încât să nu fim dinainte convinși că Adrian Maxim, pe care îl vedem acum în imagine, este câștigătorul acestei întâlniri. Am scăzut la 65-70 de kilograme. Vom vedea lovituri nu la fel de puternice, dar cu siguranță mai rapide, mai multe în acest duel între Adrian Maxim și Lucian German. Ascultați întotdeauna indicațiile mele, nu loviți în spatele capului, bateți mâinile în colțurile voastre. Judge! Judge! Yamato Zaharia, arbitru în ring și pentru această ciocnire. Să-l vedem pe Lucian German dacă rezistă, cât rezistă și dacă e în stare să facă surpriza în fața unui adversar mult mai experimentat. Începe cu multă energie tânărul German, mai înalt cu 13 cm decât adversarul său, un avantaj de care cu siguranță va încerca să profite adolescentul din Craiova. Acum dă drumul primelor lovituri Adrian Maxim și se vede forța sa, dar German răspunde surprinzător de bine.
Frumos high kick-ul lui Maxim. Dreaptă de calitate din partea lui German, care începe surprinzător de bine, chiar dacă se vede clar diferența de experiență. Greu de găsit adversari care să accepte o astfel de luptă cu unul dintre marii luptători, numărat Lucian German. 7, 8. Roșu. Luptă. Lovitura n-a fost clară, dar urmările sale au fost. După 2 minute decente, 2 minute chiar bune, Lucian German numărat de Yamato Zaharia. Termină această primă rundă cu câteva lovituri clare, Maxim. Și a intrat în ritm Maxim, mai intră câteva lovituri. În ultimele secunde ale primei runde încearcă și German să mai lovească în final de repriză, dar performanța pentru el e că rămâne în picioare după 3 minute împotriva lui Adrian Maxim. A lăsat capul prea jos. Lucian German a devenit o țintă mai ușoară. Diferența de înălțime de 13 cm n-a mai lucrat în favoarea sa. A venit în zona în care Adrian Maxim putea lovi cu forță maximă. Și experimentatul Orădean nu putea rata o astfel de șansă. Începe runda a doua în picioare. German, care primește un low kick puternic, încasează destul de bine până acum tânărul German. Intră într-o contră din care nu iese tocmai bine, îi intră croșeele lui Maxim. Lasă garda jos și face semn lui German să iasă la atac. Cu siguranță însă că apreciază rezistența și curajul acestui tânăr Adrian Maxim. Încearcă să profite German de mica problemă pe care a avut-o cu mănușa Maxim. Câteva lovituri care își ating ținta, serie excelentă din partea lui Maxim. Sportiv de mare calitate Maxim. Se poate lupta de la egal cu orice nume mare al categoriei sale.
De asta e cu atât mai de apreciat curajul acestui tânăr care a acceptat să intre în ring cu el. Lasă garda jos și îl invită să lovească, fiindcă German nu face asta. Maxim intră cu croșeele care sparg blocajul tânărului adversar. Cred că a intrat și o glumă acolo pe lângă atâtea lovituri. Râdea Maxim. La 25 de secunde a terminat și runda a doua. În picioare Lucian German. S-a dezlănțuit Maxim. Lovește la corp cu croșeele și încheie și această rundă câștigător. Orădeanul care se simte foarte bine în ring. A încasat destul de multe lovituri. Lucian German se ține însă bine. Diferența de experiență, de valoare. Iată cât de roșu e în diverse zone ale corpului. La trunchi a încasat câteva lovituri puternice. Nu mai continuă. Nu mai continuă. Se încheie aici lupta. A fost decizia oficialilor de a opri acest duel după două runde pentru ca tânărul Lucian German să nu pățească ceva. Decizie să spunem că Lucian a acceptat această luptă cu o foarte puțină vreme înainte, cu doar 6 ore, pentru că adversarul din această gală, lui Adrian Maxim, s-a accidentat și merită felicitările noastre Lucian. Aplauze pentru curajosul tânăr din Craiova. Vă mulțumesc în numele lui. Doamnelor și domnilor, winner by technical KO is Adrian Maxim. Congrats! Knockout tehnic Adrian Maxim după două runde. Da, vrei să spui Lupta ceva? Te rog, spune două. Lucian Bună seara, German. Oradea! Să-l ascultăm și pe învingătorul Adrian Maxim. În număr așa de mare. Mulțumesc și promotorului că, iată, încă a revenit să facă o gală atât de frumoasă la noi în oraș. Și vă doresc o seară plăcută și să-l așteptăm și pe Sandu Lungu să facă un show. Îl vom vedea și pe Sandu Lungu ceva mai târziu. Revenim cu 7-a luptă, cea dintre Angel Cardo și Eduard Gafeni.